Eu sunt Matei și vă arăt noul meu cont de Brawl, pe care dacă dați like și subscribe o să vă arăt, o să joc și cu voi și o să vă dau și contul. Intru de pe al doilea cont. Acum nu-mi logați și de pe al doilea cont. Asta e cel mai mare care l-am eu, care l-am acum în momentul de față. Dacă vă uitați, am puțin Brawler 31 din 48, dar cel mai important e Spike. Amber și Spike sunt singurele mele legendare și Gale și Sir sunt doar singurele cromatice. În rest am aproape toți. Îmi lisește pe Mortis, Tara, Jean, Max, Mr. P, Sprout, Byron, Squeak, Crow, Leon, Sandy, Colt, Colette, Lou, Colonel Ruffs, Bell și desigur Buzz. Majoritatea lumii care nu l-au luat de pe cum se numea, de pe Brawl Pass, nu i-a aplicat nimănui, cred. Eu sunt la 5, da, așa 16 gemuri. Am dat pentru skin-uri. Așa, revin de pe al treilea cont. Acum ne logăm și de pe al doilea cont, care mi se pare bun, 31 de gemuri. Tot la fel, 6. Dar cel mai important e Surge. Am Mood, iar Surge, am skin, e cel mai important. Dați un like și un subscribe dacă vreți să joc cu voi sau să vă arăt cum joc eu. Eu am fost Matei și la revedere!